fac pregătiri intense pe aerodromul Drobeta pentru show-ul aeronautic al anului din Mehedinți. Drobeta Fly-In, eveniment aflat la cea de-a 11-a ediție, promite să fie un spectacol de zile mari cu mult mai multe surprize decât în anii precedenți, pregătite pentru cei care vor participa la eveniment. Deschidem zborul pentru Yankee Romeo 5416. La Drobeta turnul Severin, a spus, da? La Drobeta turnul Severin. Zbor în zonă, da. La maxim 4000 de picioare. Afișez cod alfa 6742. Drobeta Fly-In, eveniment pornind din pasiunea lui Endre Molnar, a ajuns o activitate care bucură an de an suflarea mehedințeană. Vor putea vedea spectacol de acrobație cu avionul, cu planorul, spectacol de parașutism, girocoptere, avioane de diferite tipuri și sper că, așa ca și până acum, vremea va ține cu noi și vom trăi momente frumoase împreună aici pe aerodromul Drobeta. Ce aduce nouă ediția din acest an? Noutate este performanța piloților privați de acrobație care vor participa cu avioanele lor și, bineînțeles, vor dori să ne arate numere noi pe care le-au învățat atât în țară cât și în străinătate. Drobeta Fly-In este organizat de Aeroclubul Drobeta în parteneriat cu Aeroclubul României și partenerii privați, având sprijinul autorităților. Vă așteptăm sâmbătă la spectacolul aeronautic aici pe dealul Balota cu prietenii, copiii, nepoții, rudele, să ne simțim bine împreună așa cum am făcut-o de fiecare dată. Așadar, cei care doresc să vadă spectacole de acrobație aeriană și parașutism sunt așteptați în data de 30 iunie, începând cu orele 11, la aerodromul Drobeta, accesul fiind liber. Cu fiecare ediție, Drobeta Fly-In a crescut de la an la an, atât prin numărul de participanți, cât și prin show-urile oferite. În 2017, mii de oameni au venit să se distreze la activitate.